Salutare, aici Robert de la Lucifer Videographer și astăzi în acest video o să vorbim despre această stație de curent portabilă de la All Powers. Este modelul R600 însoțit de un panou solar pliabil de 100 de W. Astăzi, după cum se poate observa, avem o vreme frumoasă, dar bate vântul foarte tare, așa că îmi cer scuze dacă un pic o să auziți foșnetul copacilor și câte o rafală de vânt, dar lucrăm cum ne dă natura. Înainte să intrăm în detalii, vreau să vă spun că cei de la All Powers mi-au trimis această stație de curent în vederea folosirii și a testării pe termen lung. Drept urmare, am început un parteneriat de afiliere cu ei. Asta înseamnă că noi putem veni către voi cu un cod de reducere de 10% folosind codul LUCI10, bineînțeles accesând prin linkul pus la dispoziție în descrierea acestui videoclip. Acest model R600, după cum puteți vedea, este un model foarte micuț și compact care cântărește doar 5,6 kg. Capacitatea lui este de 300 de Wh cu celule LiFePO4 de 25,6 V, iar acest fapt îl face să scoată până la 600 de W continuu și cu un vârf de 1200 de W. La cât e de micuț, eu zic că face treabă. O funcție foarte faină pe care o are este UPS, Uninterruptible Power Supply. Adică în momentul în care îl aveți conectat prin cablul de 220 de volți, el se încarcă până la 100%, după care bineînțeles decuplează. Dar orice treceți prin el, poate aveți un laptop, poate vă încărcați, nu știu, diferite lucruri, el nu mai folosește bateria lui internă, ci își trage curentul direct din sursa din perete, cum ar veni, direct de la 220-ul casei. Asta e un lucru foarte fain. Dispune de două porturi de 220 de volți, respectiv o brichetă la 12 volți cu maxim 10 amperi. Avem două USB-uri aici, USB tip A și două USB tip C. Cele două USB-A împreună însumează maxim 36 de W, respectiv cele două USB-C împreună însumează maxim 200 de W. În partea de sus, unde avem mânerul de transport, avem wireless charger pentru telefoanele mai deștepte. Al meu nu știe așa ceva, maxim 15 W încărcare. Iar în partea din față avem aici o mică lanternă de veghe, poate avem nevoie să luminăm zona unde se află stația și avem așa, treapta 1, treapta 2 și SOS. Pe una din laterale avem două porturi. Unul este pentru cablu de încărcare la priză, la 220 de volți, respectiv Mufa XT60, ori pentru a încărca de la bricheta mașinii, ori de la acest panou solar pliabil de 100 de W. Ca idee, intrarea prin Mufa XT60 poate fi între 12 și 60 de volți, respectiv 8,8 amperi. Asta înseamnă undeva până la maxim 220 de W. Asta fiind un panou de 100 de W, puteți pune unul de 200 liniștit. Și chiar aici în mijloc avem butonul de reset, în cazul în care trebuie resetată toată stația. Dar stați liniștiți că acum mă uit aici în cartea lui și ne specifică producătorul că are o grămadă de protecții, cum ar veni protecție la temperaturi prea înalte, la temperaturi prea joase, dacă vrea să se descarce mult prea mult are protecție, pentru supraîncărcare are, pentru supra-sarcină, dacă puneți dispozitive mai mari decât poate el să ducă, pentru scurt circuit sau dacă îi dați prea mulți amperi. Pentru toate astea are sistem de protecție. Dacă tot sunt cu cartea în mână, vă mai spun încă câteva date tehnice. Cum îi place să fie încărcat? Păi între 0 și 40 de grade e indicat să-i faceți încărcarea. Descărcarea se poate face chiar și până la minus 10 grade, până la plus 40. Dacă vreți să depozitați acest dispozitiv, ar fi bine să vă asigurați că temperatura unde stă nu scade sub minus 20 de grade și nici nu trece de plus 40 și să nu aveți umiditate mai mare de 90%
sau mai puțin de 10% să fie prea uscat aerul. Și ne spune că recomandat ar fi să se folosească și să se depoziteze undeva în jurul temperaturii de 20 de grade. În momentul în care doriți să încărcați prin cablu de la priza de 220, trebuie să știți că are 3 moduri. Modul fast, adică rapid, unde poate încărca cu până la 400 de W, modul standard cu 300 de W, dar el din fabrică vine setat by default cu modul mute, adică 100 de W. Acolo încarcă silențios, nu pornește nici ventilatorul și este cel mai ok și pentru celule și pentru tot să fie încărcat cu maxim 100 de W, exact cum vă spuneam prin panou sau prin bricheta mașinii de 12 V. Așa vă recomand și eu să faceți. Mie când mi-a ajuns, bateria avea 63%. Este recomandat ca pentru prima oară să fie încărcat 100% direct prin cablul la priza 220 de V, lăsat până se încarcă la maxim, după care poate fi folosit în diferite scenarii. Acum este afară puțin înnorat, așa că vreau să facem un test și cu panoul solar și să punem niște consumatori pe el. Eu la mine momentan am acel termoplonjon cu care noi ne încălzim apa de duș, care e undeva la vreo 400 de W. Drept urmare, hai să facem un test. Hai să punem panoul solar să vedem cum arată desfăcut, pentru că este din 2 celule și panoul solar cântărește tot așa în jur de 3 kg, ceva de genul. Este foarte ușor și foarte practic, ușor de depozitat, ușor de luat cu tine oriunde. Toate aceste date de încărcare, descărcare și așa mai departe, bineînțeles că le putem vedea direct de pe telefon, pentru că vine cu conectivitate Bluetooth. Aplicația o găsiți în cărticică, se scanează un cod QR, intrați pe site-ul oficial cei de la All Powers, se instalează aplicația, se face împerecherea, pe care e gata de folosință. Ca să puteți activa Bluetooth-ul, se ține 3 secunde apăsat pe butonul ăsta aici de DC. Scai puternic, desfacem în două, uitați cât e de fine și de ușor și de practic. Avem aceste două picioruțe ca să putem selecta unghiul dorit să fie perfect pe soare, în principiu la 45 de grade. O să bată vântul, probabil o să mi-l ia pe sus. Uite ce spuneam, este și foarte ușor. Dar vedem ce teste putem face astăzi. Oricum, pentru mai multe detalii o să vă rog să ne urmăriți, pentru că noi în călătorile noastre o să tot folosim. Ca să se vadă un pic mai bine ce facem, m-am întors din umbră, am venit cu fața la soare. Avem aici două cabluri cu mufe MC4, iar aici în interior mai avem cablul cu care vine conectat spre stația de curent, două mufe MC4, iar la capătul ăsta avem un XT60 și o mufă din asta tip transformator. În primă fază nu conectez încă panoul solar, el fiind încărcat 100%, pornim portul de AC, adică priza de 220. Cum am spus, aici mi-am instalat un termoplonjon din ăsta micuț. Avem vreo 400 de W. Chiar dacă în soare nu vedem mare lucru, am conectat stația prin Bluetooth la telefon și vedem că de fapt avem un consum de 470 de W, deci un pic mai mult decât știam eu că e 400 și un pic. Bateria scade drastic pentru că totuși avem un consum foarte mare pentru 300 de Wh. Ne arată că are o viață de aproximativ 33 de minute în ritmul ăsta. Eu cel mai probabil mai mult de un laptop de 100 de W, 150 de W nu o să folosesc la el, dar vreau să vă arăt ce vă spuneam. Bate vântul aici, nu ne jucăm. Ne cerem scuze pentru condițiile meteo nefavorabile. O să vreau să conectez și panoul solar să vedem acum cu soarele ăsta cam cât bagă, ca să ajute un pic să compenseze. Spuneam înainte că eu nu o să pun mai mult de un laptop pe el, probabil undeva la 100-150 de W. Cam pentru asta m-am gândit eu să-l folosesc. De multe ori când suntem prin excursii și mai văd câte un foișor, dacă editez pe laptop acolo, laptopul nu prea îmi duce bateria mai mult de o oră și ceva, pentru că în programul meu de editare folosesc și placa video și atunci am un consum destul de mare la baterie și tot timpul vineam înapoi la mașină, îmi încărcam laptopul, mergeam înapoi, dar acum dacă o să am
stația asta faină, cu siguranță o voi lua cu mine, e foarte ușoară, foarte compactă și mă pot folosi de treaba asta. Revenim la înregistratorul ăsta de ecran. Ne arată că avem acum 59 de W intrare, dar nu este perfect cu soarele și avem și nori afară. Numai bine fac umbră și la stație, să nu stea în soare. După cum putem vedea, am ajustat un pic poziția și avem 68 de W din cei 100. O și rog pe Iasmina, care mă filmează în momentul de față, să filmeze un pic să vadă cum este cerul. Am descărcat până la 81%, eu zic că e suficient. După cum vă spuneam, eu o să folosesc chestii mai micuțe, pentru asta este recomandat să îl folosiți, dar dacă aveți nevoie de o stație mai mare, poate de 1000 de Wh, de 2000 de Wh, intrați la ei pe site, cum am spus, găsiți link în descriere și vedeți ce produse v-ar interesa pe voi, poate vreți panouri solare mai mari, vă folosiți și de codul de reducere LUCI10 și beneficiați de reducere 10%. Încerc să mai țin cu mâna de panou să nu ne ia vântul. În ritmul ăsta acum puțin înnorat, bateria la 80%, încărcăm cu o medie de 60 de W, îmi mai dă ca să-l încărca maxim undeva într-o oră și 15 minute. Eu vă recomand să încărcați telefoane, laptopuri, drone, alte powerbank-uri și așa mai departe. Este ideal pentru așa ceva, să-l ai tot timpul în mașină, la un camping, la cort, chiar și acasă. V-am zis că puteți să folosiți, poate mergeți în grădină sau undeva. E foarte fain. În momentul în care noi filmăm și povestim despre acest produs, le iei pe site, pe AllPowers.eu. Acest combo e 330 de euro, dar dacă aplicați reducerea de 10% este doar 300 de euro. Respectiv, dacă vă interesează să cumpărați doar strict stația de curent în sine, e 220 de euro, ceea ce vine cu tot cu reducere 200 de euro, adică 1000 de lei, sau combo întreg 1500 de lei. Pentru stațiile mai mari, intrați în linkul din descriere și verificați prețuri și caracteristici și așa mai departe. Eu vreau să închei aici acest video, vreau să vă mulțumesc vouă că ați urmărit până în acest punct, vreau să mulțumesc celor de la AllPowers că au încredere în noi și că ne-au trimis acest produs pentru test și folosire. Eu nu pot să fiu decât încântat. La cât mai multe colaborări, să ne vedem cu bine pe drumuri, stați aproape că o să mai urmeze momente faine. Ciao!